Dăm acum traseu vechi. Eu mă zici că-i toamnă. Chiar aici. Pe filmare, uite țiganul cum stă pe casa lui. Barber. Da, l-am tuns. Stai bă, stai, stai să mă Foxy, du-te la foc. Foxy, du-te la foc. Arată-ne un trick extremus. I-am vis la house. Doar că... Stai. Da, lăbuci. Uai de până. Da, băieți, mai mergem la platou. Am făcut pană și nu mai mergem. Uite mă. Gata, pe filmare. Vlog. Suntem la un nou vlog cu Foxy. Ce nesimțit. Da? Și mergem acum să ne întâlnim cu Rareșică. Rareș un bike, dați-i subscribe. Și la Foxy să nu uitați. Și ne vedem unde ne dăm. Dați un drift! Bună seara! Bă, ce alunecă, ești prost! Ce mai zic? Uite-te la mine. Pe filmare, uite țiganul cum stă pe casa lui. Bă, iar să cad. Înăuntru... Salutare, băieți! Astăzi facem daily vlog cu Aron și Foxy și Casi. Este ziua lui Aron, dacă nu știați. Și mergem acum la platou și facem grătar și ne vedem de acolo. Cea cu băieții răi. Te avantajează! Mersi. Ui, așa e că l-am tuns bine, uite, stai un pic. Avantajează. Ui. Nu se vede pe camera asta. Da, mă! Dar mie îmi place rău. Și Acum că avem brichete mai ușor. Și line-ul cu și asta. Și restul spray. Nu. Nu? Barber. Da, l-am tuns. Eu zic că e și bine. M-a tunde și pe ăsta. O să vă arăt progresul. Deci, uitați. Cu un 360. Așa. Și, bam, revenim. Hai, merge. Stai bă, stai, stai să mă Foxy, du-te la foc. Foxy, du-te la foc, no. Foxy! Nu să merg la creșă. Nu, eu n-am mers la creșă. Aron, vezi că ești primat în 4K60. Bă, dă-l drop! Și bau! Ce faci, Aron? Ce faci, Aron? Cum mă? Dă-i așa! Mă, zi se mișcă boss! Poate că vine mașina. Mamă, ce mă doare! Da? Bine vlog, bine v-am registrat a doua zi. Acum mi-am făcut pana. Mă duc la Foxy să-mi umfle roata, că mie mi s-a stricat pompa. Și mergem la platou cu Aron și Foxy. N-am mai fost de o grămadă de timp și n-am mai postat un vlog de mult timp. Dar de trecut am făcut vlog și am făcut pană, dar am rămas fără baterie la cameră. Și acum mi-am făcut-o și ne vedem pe unde, adică la platou sau în centru. Nu, un pic. Bă, eu ce-am făcut? Ai făcut, mă, intro, mă? Da să fac eu. Și beau Aron. Dă-mi-o aici. Fac eu cu Aron. Salutare vlog!
Astăzi sunt cu Gheuțu și cu Foxy Low, Crazy Low. Care au căzut de 2 ori. Da. Și Au căzut într-un băr. Bine, în fine. Și alaltă am căzut într-un șanț. Am ajuns și noi la platou. Merem la Fornite acum să încearun și eu. Da. Hai că nu. Și merem în pădure și ne vedem de pe... Opa, câinele. Follow-ul Sergiu, aveți bifare, vedeți. Uitați aici bicicletă mondială. Am follow la Aron. Dăm acum traseu vechi. Mamă, de când am mai venit la platou s-au făcut aici frunze. Ioi. Mamă, zici că e toamnă. Da, chiar vezi. Dăm acum după căzătură. Du-te mă, după aia resurse, dau valea. Oh, că l-am văzut. Dăm acum valea după căzătură. Doamne ajută să nu cădem. Eu nu mă mai dau pe frunze. Vin! Hai! Nu! Dăm acum pe rădăcini. Aron s-a dus să mai dea o dată valea. Sperăm aici să nu alunecăm. Stai, băi! Nu mai văd nimica. Că-s frunze. Și nu știu pe unde e traseul. Opa, opa, bă, bă, bă. Ah, am închis camera din greșeală. Opa! Doamne ajută! Da, lăbuci! Uai de... Da, acum traseul nou. Să nu dau aici chis. Ceva greu, doar că nu e imposibil. Că n-am speed. Bă! Am modificat ăla. Hai, mi s-a oprit vata. Mi s-a oprit. Da, mi s-a rupt. No! Bă, filmare. Mi se oprea roată, s-a blocat și s-a rupt. Mai! Dar simțeam eu că era ceva prost la ea. Dăm acum tabletop-ul. Sui. Ce sună așa? Și cam atât a fost vlogul de azi. Și ne vedem din următorul vlog. Pa! Salutare vlog, bine v-am regăsit la a treia zi. Acum suntem Muddy Day. Cred că o să mergem pe la centură sau pe la platou, nu sigur. Nu promit gen. Că este foarte ud afară. Ieri a fost o excepție. Bine, ieri am fost la platou, doar că nu mi-am adus camera. Și ieri am uitat că este bike meet și nu. Am ratat un bike meet cu camera. O căzut mureșul la Vicola, la drop mare. O să vă văd video. Uitați aici camping. Ioi! Bă, l-am prins! Bă, ești bine, bă! Da. Dreapta, stânga, dreapta. Și da. Și ne vedem pe unde vedem. Nu mă că.
Merem acum la platou, gen pe traseul ăla pe care urci în pădure. O să ne rupem muia, cădem acum de 1000 de ori. Fără înjurat. Ne rupem curul. Păi. În fine, și ne vedem de pe traseu. Bam, am ajuns pe traseu. Tu te văd aici. Bă, deci așa rupem la Doamne ajută. Bă! Ioi! Vai de pula ta! Ana și măta. Ioi! Drept. Da. Foxy este pe pușă, vezi? Să nu vină o mașină, gen. Liber! Aici technical scări. Cad. Ba nu, că nu-s grele. Ioi. Giorgio, frate, Giorgio. Portiano, Bolociano. Giorgio. E cereală, mă, da. Da, uiți, cât a fost vlogul. Da, cred că asta este final de vlog. Da? Cum au plecat toată lumea acasă. Cum am plecat și eu. Da, și ne vedem din următor vlog. Pa! Salutare vlog! Asta este a 4-a zi cu Coxy, cel mai slab copil din istoria asta, care niciun manual nu posede. Dați! Oh! Eu merem la centură. Ce? Să fiu unde? Wow! Wow! Hai că da! Dăm acum linguriță. Îi dă ăsta cu bike-ul lui Kevin. Bă, dar ce-i așa mare panorat? Wow, ce ți-o zis-o? Vai! Bă, dar de ce are mă ăla așa mare? Dăm noi? La ce să aibă panorat? Exact. Da! Why? Whoa! Why do you stop here? Vai! Ui, ce alunecă! I'm not a boy, I'm not a girl, I'm a coconut. Crazy! Eu... Mașină! În 3, 2, 1, wow! Nu da de apă, că e mașină! Liber! Aici, cine stătea, mă? Ce că pe spoturi, mă! Hopa! La lul ăsta. Bă! Hopa! Tare vlog, bine v-am regăsit la 5-a zi. 5. 5. 6.
7. Wow. Mi-a rămas cu Rare 6-7, adică 7-7, opa. Dacă te uiți la vlogul ăsta, n-am vrut să zic 6-7. În fine. Acum mereu în centru, să ne întâlnim cu el. Și apoi mereu la platou. Yes. Pe un grad, că un grad este afară. Da, băieți, mai merem la platou. Am făcut pană și nu mai merem. Foxy e lonely. Da, băieți, am ajuns sus. Avem ciocolată caldă. Crazy Didi Blood, Crazy Didi Blood. Dacă dați subscribe, primiți din asta. Oh, să nu bagi. Dați subscribe. Și eu. Are tricou Nike. Like. N-are tricou Nike. N-are tricou Nike. Da, băieți, cam atât a fost vlogul pe azi. Dați like și abonați-vă. Dacă Da. nu, vin după voi. Are dreptate. Da. Oricum, gen. Și, da, sper că v-a plăcut vlogul ăsta. Și ne vedem din următorul vlog. Pa! Mua!